Tipul poate să-ți vândă orice. Chiar Cartea Recordurilor Guinness l-a recunoscut drept cel mai bun om de vânzări din lume. Ca să înțelegi, timp de 15 ani de zile, el a vândut 13.000 de mașini Chevrolet. Numele lui este Joe Girard. El a fost atât de tare pe vânzări, încât în orice companie se angaja, după scurt timp era dat afară deoarece colegii bănuiau că făcea înșelătorii. Dar de fapt, el se baza pe două reguli foarte simple și eficiente. Prima este simpatia, iar a doua este legea celor 250. Simpatia. Această tehnică se concentrează pe construirea unei relații solide cu clienții. El spunea, cu clientul trebuie să te comporți frumos, să-i zâmbești, să-i faci complimente, să găsești lucruri comune și să-i acorzi foarte multă atenție. A doua regulă se numește legea celor 250. Fiecare om are aproximativ 250 de cunoscuți, fiecare dintre acești cunoscuți au și ei la rândul lor 250 de cunoscuți. Prin urmare, dacă un om a cumpărat de la dânsul o mașină și dacă a rămas mulțumit, pe viitor clientul mulțumit poate să recomande la 250 de potențiali clienți. Dă like și abonează-te dacă ți-a fost de folos.